Controlez tot ce mișcă, zici că mă joc FIFA. Am multe carduri, toate sunt Visa. Tranzacția NG și beau moe cu figa. Același măgăcap, acum mănânc vit Argentina. Andreea, Denisa, Maria, Ioana. Mesaj pe Snapchat de la Monica campioana. Știu și ăștia mai bătrân că măgăcapa e beleaua. Fumez amnezia cea mai tare, marihuana. Se vede Iisus, atunci îl punem noi pe o cruce. Sprite-ul e jegos, am pus în el sirop de tuse. Mă cer cu șmecher doar dacă are minute. Vrea război cu mine, îi dau până nu mai duce. Controlez tot ce mișcă, zici că mă joc FIFA. Am multe carduri, toate sunt Visa. Tranzacția NG și beau moe cu figa. Același măgăcap, acum mănânc vit Argentina. Controlez tot ce mișcă, zici că mă joc FIFA. Am multe carduri, toate sunt Visa. Tranzacția NG și beau moe cu figa. Același măgăcap, acum mănânc vit Argentina. Mașina fugetare e făcută în Germania. Emblem între puștani, am schimbat toată generația. Berete la cap să-i stimulăm imaginația. Are aurul la gât, am luat cu tot cu bere gata. Mă sună grasul că sunt dat în urmărire. N-am făcut